Și bine am găsit la un nou episod. Ei bine, în acest episod o să vă arăt cum să instalați Ares Client. Acest client este special pentru PvP. Ei bine, intrăm în Google frumos, scriem aici Ares Client și primul link Ares Client, o să vă las și linkul de la Ares Client. Ei bine, arată cam așa site-ul, dăm pe download. Și nu primul, nici al doilea, intrăm frumos pe old version. Doar că old version poate fi destul de agravat, așa că putem instala și un stable version. Ne dă aici frumos, îl instalăm. E frumos aici, se instalează. Frumos, s-a instalat. Îl extragem aici. Așa, perfect. O dată ce l-am adus aici, intrăm frumos pe The Launcher. Și ca să-l adăugăm la versiuni, stați un pic să scot eu snapshots, ca să-l adăugăm aici la versiuni. Uitați, eu l-am băgat aici, frumos. Intrăm pe acest folder, dăm la version și aici avem acest lucru. Eu o să-l scot acum. Mai ales o să avem nevoie și de WinRAR, deoarece WinRAR-ul o să-i dea extract. Așa că băgăm aici Ares-ul. Dăm click dreapta pe el. Și o să avem open extract files și extract here. Ei bine, noi o să dăm extract files. Și din câte puteți de vedea, ne arată această opțiune. Dăm pe OK și a apărut aici Ares December Fix. Ei bine, eu o să-i schimb numele. De fapt, nu prea pot să-i schimb numele, din câte știu. Bă, da, o să-i pun doar Ares. Pe ăsta o să-l scot. Dăm refresh la The Launcher, îl închidem, îl redeschidem. Și acum ar trebui să avem Ares-ul băgat. Dacă nu, înseamnă că este o mică problemă și trebuie să reintrăm fișiere din nou la versions, să-l scoatem pe acesta. Deoarece ori nu s-a adăugat bine, ori nu se știe. Îl băgăm din nou pe Ares December Fix. Îi dăm extract files. Îi mai dăm un refresh. Și ne uităm și cu el băgat pe aici. Dacă nici acum nu-l avem, înseamnă că este o problemă de la noi. Și va trebui să-i dăm extract here. Exact. La unii funcționează cu extract files, la unii cu extract here. Odată ce am dat extract here, exact, ne-a apărut aici. Dăm frumos pe el, dăm enter game, pe ăsta îl închidem, astea le ducem în gunoi. Dar și noi avem nevoie și cam așa arată când intri în Ares. Apăsând pe această iconiță îți poți schimba practic imaginea. Apăsând pe acest omuleț intri la single player, iar pe acești omuleți intri la multiplayer. Aceste trei servere sunt adăugate special pentru Ares. Practic sunt făcute de la cei de la Ares și pot fi utilizate doar dacă ai Ares client. Desigur, alt server și poți să spui aici orice server vrei. Hai să creăm o lume nouă și să vă arăt modifierurile care sunt. Desigur, Ares Client vă dă un boost de FPS foarte mare. Din câte puteți vedea, am 1400 FPS-uri. Dacă mă uit în jos, o să am 1800. Ei bine, acest client este foarte bun pentru boost FPS și mai ales pentru PvP.
Ei bine, acest client, din câte puteți observa, are acest mod position. La început, voi o să vi dea toate astea aici. Voi o să le luați un pic câte un pic și o să le puneți într-o parte sau în alta. De exemplu, aici o să-mi arate căpăsăurile, aici o să-mi arate FPS-urile și mai departe. Apăsăm pe acest Ares, ne putem schimba skin-ul. Ne putem schimba skin-ul până la care dorim noi. Și funcționează pe orice server. Ei bine, în același timp, noi avem aici cosmeticele. Hai să ne uităm așa dintr-o parte. Și mai ales la options, video settings, avem aici brightul. Vă zice să vă dați pe bright și view hobbies pe off. Dar ce s-ar putea să fie un pic lag. Mai ales la controls aveți 360 mod. Puneți pe F. Și acum când apăsați F, puteți uita la skin-ul vostru din ce poziție vreți. Și dacă scoateți F-ul, se scoate. Dar dacă avem F-ul apăsat și dăm pe tasta E, o să ne rămână automat. Până apăsăm din nou F. De asemenea, există o tonă de moduri, mai ales și aici. De exemplu, coordonatele, damage indicatorul la mobi sau la jucători, adică dacă dau hit către ei, îți arată câtă viață au și dacă vei câștiga sau nu. FPS-urile, item counter, este un mod în care îți arată practic toate itemele pe care le ai tu în inventar, îți arată aici pe ecran. Key controls este, îți arată WASD și când spamezi click stânga și click dreapta, adică practic căpăsăurile. Eu fac de abia 14 căpăsăuri, deoarece nu sunt chiar foarte expert, dar în momentul de față nu prea sunt antrenat, așa că, na. Toggle mods, timpul îți arată și timpul, reach nu este hack. Practic îți arată la câte blocuri poți ataca adversarul. Căpăsăurile, acesta este căpăsăul pe click stânga și pe click dreapta. Custom mods nu prea îți adaugă nimic wow, doar că îți arată câteva texturi în plus. Acest armor mod îți arată armura pe care ai pe tine, durabilitatea ei și ce enchant are pe ea. Armor text la fel, același lucru face. Poțiuni îți arată ce poțiuni ai. Player name îți arată de la o distanță foarte mare numele jucătorului, adică practic în Minecraft de la vreo 40 de blocuri nu-ți mai arată numele lui. Practic cu acest avantaj, practic dacă îl pui pe on, îți arată jucătorii care sunt de la peste 100 de blocuri, până la 120 de blocuri, parcă. Mini player, ăsta chiar nu mai știu ce făcea, parcă era ceva legat de... transformarea jucătorilor în mici? Nu mai știu sigur, dar era ceva de genul. Ok, terminăm aici. Ei bine, trecem la time changer. Aici poți să spui tu timpul oricând vrei tu. De exemplu, așa e frumos, vedem un curcubeu și așa mai departe. Poate să fie și așa, dar sigur putem face și zi, și noapte, și multe altele. Mai ales că se mai blochează câteodată. Asta e destul de nostru, dar na. Se mai poate întâmpla. Mai ales pe server. Pe server funcționează foarte bine, dar pe single player asta nu prea funcționează. Clan tag, îți poți pune numele clanului tău și numele prietenului tău și numele tău. Ca să fie practic un username, să te vadă toată lumea așa. Culoarea, practic, această culoare îți adaugă ce culoare vrei să ai tu la numele de deasupra ta. Dar, desigur, ca să fie accesibil, trebuie să faci niște chestiuni. Dar, deocamdată, vom vorbi despre cosmetice. Ei bine, aceste cosmetice, când le punem pe on, avem, practic, aripi. Sunt o tonă de moduri
Mai ales că ăsta e aproape pe râu, fratul meu. Doar că mai îmi place. Ăsta e destul de interesant. Bandana îți face efectiv o bandană peste capul tău. Este destul de interesantă. Aș prefera una albă. Îți poate adăuga și pălării, până și urechi, din care poți merge la multe altele. Doar că când pui pe F11, adică full screen, nu-ți mai arată chestia asta. Așa că dați înapoi F11 și apăsați pe. Și ce o să aveți? Shield, care vă puteți face un efectiv un shield și îl puteți modifica ușor. Nu este greu absolut deloc. Modificați chiar aici, așa cum vreți voi. Susanoo, practic, este dintr-un anime pe nume Naruto și îți dă un Susanoo care, practic, ar însemna să te protejeze. Hello înseamnă o iconeță de la îngeri care, practic, te-ar proteja. Acest Blaze, practic, nu face nimica, doar că este doar de design. Mai avem și mască. Gen mască de creeper. Stați un pic. Mască de Enderman, de vacă, de slime și de multe altele, adică aveți o tonă de măști. Wither te face practic să fii aproape ca un Wither, adică invincible. Creeper ai efectul atunci când explodează un creeper areț la fel ca el, doar că nu face nimic nou. Witchhead îți dă o pălărie de vrăjitoare, dar nu-ți adaugă nimic nou, practic e doar de design. Perfect. Noi aici mai avem multe modules. Mai ales că noi practic putem să ne facem astea multicolore. Și asta este destul de interesant, mai ales că avem aici friend menu. Dacă sunteți în același server cu un prieten, îi puneți aici numele, add to party și add as friend. Și asta va fi tot. Va fi absolut deloc greu. Mai ales că aici avem auto chat. Custom este hello, el, practic când moare cineva îi zici el, e ca un fel de ai pierdut, wow, sau ceva de genul, dar e un pic mai urât. Slash hub este mai ales pentru servere, în caz că tu vrei să ieși automat. GG, atunci omori pe cineva și vrei să fie auto GG. Attention, fiindcă, na, vrei să te faci și tu auzit. Și, na, ca să-l activezi. Ovolul, dacă tăcea-toa. Bun, acum nu avem atât chat. Ca să-l activezi, avem frumos pe aici autotext. Îl punem pe on și avem astea aici. Perfect. La modurile mai sunt multe chestii. Mod name changer-ul îți poți mute numele absolut cum vrei. Hitbox îți arată hitbox-urile. Guild Blue. Practic toți playerii strălucesc. Custom style, depinde cum vrei tu să ai astea, eu pe unul nu mi-ar place chiar strălucitor. Client mode, îți reduce un pic din lag. Autotext, v-am spus. Shortcuts, ăsta, apar n-am ce face. Încă n-am aflat. Full Brand, practic, îți face tot ecranul și tot Minecraft-ul luminos, adică nu mai există întuneric. Nu mai există absolut deloc întuneric. Dacă mai există o strop de întuneric, înseamnă că s-a blocat Minecraft-ul. Sau că este un mini-bug. Animate Keep, neapărat trebuie să-l puneți on, deoarece nu o să vă meargă nici capa, dar nici arpile de dragon la început, că vreți să le spuneți. Custom Chatbox este același lucru ca autotext, dar vă spune să-l puneți pe off. Radio-ul, la fel pe off, deoarece na, e foarte tare și selection box este pentru culori. Friend menu mereu on, deoarece aici vă găsiți prietenii și chest guy. Cred că parcă analizat chesturile și ce are în el, dar eu nu am nevoie de așa ceva, așa că mulțumesc. Perfect. Așa. Mai ales că singura modificare la settings
De fapt, singurele sunt destul de multe. Și v-aș ruga să nu intrați așa de tare în ele, fiindcă, na, niciodată nu știi când poți face prea multe prostii. Așa că puneți doar 360 modul pe F. Uitați, F. Uite, am și un zâmbet acolo. Frumos, elegant, cât de cât. Da. Perfect. Stai, ce v-am spus o dată, schimbă timpul. Cosmeticele, da, stutile, waypoints, practic, încă nu au fost adăugate, dar în câteva săptămâni se adauge și waypoints-urile și practic o să poți să spui waypoints, adică într-o zonă anume. Friend aici, furii, furii cosmeticele prietenului sau skin-ul prietenului. Și de asemenea îl puteți și adăuga aici. Și trebuie neapărat să dați chestia asta ca și bifată. Aici, practic, poți intra de pe lumea ta de survival pe servere. Wait, what? Man. Deci, Ares, server list, wait, what? That's so cool, man. That's so cool. Da. Și mai ales, wardrobe. Păi și schimbă skin-ul, adică vă dă un skin random, dar super șmecher. Adică, mai ales că, uitați-vă, aveți blocurile colorate, wait, what? Oh my god, that's so cool. Mai ales că acest mod este foarte bun, mai degrabă acest client, este foarte bun pentru bedwars și mai ales pentru bridging, deoarece îți arată toate aceste blocuri. Eu nu sunt chiar atât de expert. Și doar Ninja și Goodbye aici, dar totuși mi s-a părut foarte bun pentru bedwars. Adică, na, poți să construiești foarte bine, doar că trebuie să fii foarte atent. Am mai ales toate minereurile, dacă ești într-o peșteră și nu vezi nimic, practic, bam, de acum o să le vezi. Bam, de acum sunt colorate. Wow, oh my god. Asta este destul de fain, mai ales că o să se creeze și o versiune pentru 1.16.5. Această versiune este specificată pentru 1.8.8. Capes, îți trebuie să dați aceste cape-uri pe on și ce o să ai, fat cape sau anime. Ei bine, acolo mi s-a schimbat și skin-ul și toate astea și na, na. Totuși, hai să ne dăm înapoi pe normal cape. N-a reușit. Se mai întâmplă. Da. Trebuie să aveți și grijă cu aceste echipuri, deoarece este destul de greu. Și na. Animated cape. Eu vreau. Stai, de ce nu merge? S-a blocat. Cred că s-a blocat. Se mai întâmplă. Mai ales îmi place foarte mult skin changer-ul, adică poți să schimbi skin-ul absolut cum vrea mușcul tău. Și de exemplu, vreau pe ăsta. Îl pun pon și gata. Mai are schimb. Continuă, are settings, keeps, am două pe un. Și dacă nu-mi plac toate chestiile astea, Ares, cosmetice, off, off, off. Și uite, ușor, ușor se duc. Ăsta e amuzant. Îmi place. Hai să lăsăm așa. Ares, more mods, sunt o tonă de moduri. Mod style, vă zice să-l puneți pe old, mai ales dacă aveți un PC mai așa, că vă face astea toate multicolore și dacă aveți foarte multe puse, voi astăzi. Și mai sunt foarte multe lucruri care o să fie adăugate, mai ales turcoazul ăsta, care mi-a plăcut foarte mult, dar acum nu știu ce arată, nu funcționează. More mods, da, radio nu activați radio, mai ales dacă aveți căști. Vă spun din experiență. Tagurile, așa cum am spus. Server list-ul. Ăsta care voia skin-urile și le face genial de faine. Mai ales că nu, mie nu mi-a place. Adică să fie atât de mult. Ce fac eu cu atât de mult? Lasă-mi GG ăștia, scoate toate astea. Scoate. Unic să lasă-l. Scoate-le pe asta, așa, n-am nevoie.
Scoate, bă, toate, absolut toate, să fiu simplu, man. Simplu, așa. Și cu skin-ul meu de toate zilele, Ares Skin Changer. Dacă nu mai și găsesc, așa. Perfect! Și vă zic, acest client este foarte, foarte bun pentru PvP, mai ales odată ce te obișnuiești că el. Și în primul rând îți dă un boost de viesuri foarte mare. Și nu numai pe servere, absolut aproape tot timpul. Dar totuși, vă mănâncă foarte mult, așa că 8 chunk-uri o să fie destul. Acum, hai să intrăm și pe un server, server list. De exemplu, nu intrăm pe acest server fiindcă nu o să fie nimeni. Intrăm pe Jartex, IP-ul este acesta, jartexnetwork.net. Frumos, elegant, cât de cât. Intrăm frumos pe el, ne dă login automat, ne dă login automat. Perfect. Asta e cea mai bine, că îți dă login automat. Și, frumos, elegant, cât de cât, venim și noi aici. Și intrăm pe Skywars. Perfect. Skywars solo. S-ar putea să joc un pic cam nab, deoarece nu s-a antrenat acum, da? Doamne ajută. Hai să votăm și noi aici. Așa. Perfect, elegant, cât de cât. Uniform normal. Alegem toate astea, le punem frumos. Mai ales dacă vreți să aveți această săbiuță și această armură. Se pur ca un costum. Această armură sunt în secțiunea de comentarii. O să vă dau și resource pack-ul dacă aveți nevoie de el. Nu este al meu, este al cuiva, doar că este foarte, foarte bun. Și mi se pare chiar și un fel de boost FPS-ul de la el, practic. Adică îmi dă și un fel de boost FPS. Este foarte ca lumea. Mi se purtă întotdeauna foarte ca lumea acest mod. Deoarece îl folosesc de mai mult de vreo 4-5 luni și mă simt chiar foarte bine pe el. Simt de parcă ar fi altul care joacă în locul. Oh my god, tu nici n-ai ce splash și vii pe noi. Hei, ce da gheppul. Oh, ce faci, mă? Ia, uite-mele. Treci încoa. Aha, s-o crezi tu că merge asta pe mine. Lol. Da, se mai întâmplă să mai și cadă. Da, nu l-am luat aerul. Bă, ce bine, n-a luat Envilo. Vino, vino, vino. Perfect. Am uitat că am scos la autotextul. Hai să-l adăugăm repede. Dar încă vine, vine. Am câte. Protection 4. Mamă, stai foarte bun. Da. Perfect. Mă, merge. Ho, ho, ho. Este. Și n-ar putea să. Stai să scot snowball-urile. Mam, perfect. Se bă băieții. Hai să lasă să bată. Și după vin și o băie. Și am spus, acest mod este foarte util deoarece vă dă un boost de FPS-uri, merge foarte ca lumea. Și nu ai lag spike-uri, mai ales și pe computerul vechi, care avea 4 GB RAM. L-a băgat în 500 de MB și mergea excelent de bine. Și mergea prea bine spus. Mamă, cât alergă după ei. Bro, bate-te cu mine, bro. Așa. Ei, m-am speriat puțin, da, na. Cască.
Ce am, nu găsesc și eu. Deci, de fapt, nu am nevoie de pantolon. Protection 2. Protection 2. Și Protection 2. Ok, hai să ne facem mică Skype, într-un fel, un mic Skybase. Ca să ne chatăm și noi astea. Deoarece chiar nu vreau să mor, sunt la un moment foarte mare de a câștiga. Așa că ne facem aici un mic Skybase. Ca să ne încetăm și noi lucrurile. Perfect. Punem aici frumos anvil-ul. Ce spui tu? Perfect. Aaaa, am uitat că mă scoate ala. Firar. A scos. Cam nasol. Bun, protection 3. Să mai facem încă un upgrade. Trackers, ia să vedem. Partea aceasta. Partea aia? De ce l-o fi acolo? Bun. 4 de blocuri distanță. Hai să ne mai încetăm puțin. Protection, de fapt, ce mai putea? Mai avem ce? Nu, lasă, gata. Avem doar un gheppel. Asol. Uite-l pe băiatul meu. Avem rod? N-avem rod. Oată, stai, de ce m-am gândit să fac? Mamă, nu, levele. Așa mai da. Oh! Mamă, stii bun. Mamă, stii bun. Se pare puțin ca dubios, dar... Ok. Go, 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 go! Și... Ai, firar, cred așa că găsesc ceva mai bun. 20 de secunde. Bă, dar câte enderpearl-uri mai are ăla? Oh, nu. Nu e idee bună. E cam prost că am rămas fără gheppel-uri și... Na. Ender chest-ul, mamă! Ce mată? Strength. One și slowness. Asta e perfect de bun. Special effect. Nu, no, prea, dar speed-ul ăsta am nevoie. Perfect. Uite-l pe băiatul meu acolo. Ce pot să mănânc morcov de aur, deoarece nu mai am ghepele. Mamă, ce rate. Și n-ar pus doi. Asta e... Oh, stop. Hai că am și pus bine. Unde este? Ai vilo? Cred că am uitat în vilo. Uite. Asta e altul, mă rog. Păcat că n-am... Interpăruri. Doamne, ajută. 7 levele. No, firar. 9 levele, deci 7. Pa, cam nasol. Pa, și nu avem niciun de la. Hai, deci gele vin odată. Mă plictisesc și eu aici. Mamă, ce clonat pe care. Power 2, oh, Power 2, ce fun avem? Bă, ca nasol, am blocat și aici, bine. Mai bine să fie bine decât rău. Asta nu l-am deschis, mă. Să-l iau pe ăsta. Strength. Hai mă, pe ăsta. Mamă, ce viteză!
Oh, și... Mama mia, am dat jackpot. Mama. Enchanted Golden Apple și Ender Pearl. Mama, am dat jackpot. Unde-i băiatul meu? Nu spune că l-a s-a dus pe toate platformele. Otel, otel, otel. Văd că asta nu e așa de nap. Are și mai, ok. Ok, pe cale să mor. Oh! Există așa poțiuni. Adică, știu că există Minecraft, dar există și pe Skywars. GG! Mă! Deci vă spun din nou. Deci, deci. Acest client este extraordinar de bun. Și uitați, am aici și resource pe go. El un YouTuber, deci este excelent de bun. Da, deci. Acest client este extraordinar de bun, mai ales că o să apară și mai multe lucruri la el. Așa că gândiți-vă. Așa că o să vă pun linkul și la WinRAR ca să-l instalați. Nu vă trebuie WinRAR Premium, vă trebuie WinRAR normal. Și la Ares, dar și la Minecraft ca să instalați și Minecraft Launcher. Dacă aveți nevoie, adică Minecraft Launcher. Cam atât a fost și cu acest episod. Ne auzim și ne vedem. Data aviatoare. Dar înainte să închidem, vă rog, apăsați pe butonul de like și de subscribe. M-ar ajuta foarte mult, mai ales acum la început. Și, na, mai ales că la început e mai rău, așa, mai sufocant. Da. Ne-am zis și ne vedem data aviatoare. La revedere!